Salutare tuturor și bine v-am găsit astăzi la un nou video din Miro Bolanta, seria de Minecraft. Da, de Minecraft și astăzi vom juca pe mapa noastră pe care am făcut-o data trecută și pe care am găsit niște fier acolo, așa. Și vreau să vă anunț că eu am mai stat, am jucat foarte mult off camera, am mai făcut câteva chestii, după cum se vede, pădurea aia e goală. Uitați și voi unde sunt copacii ăia. Deci, pădurea e am cam golit-o pe aici, prin părțile astea. Săraci, băi, frate, cât de deasă era pădurea, atât de mult am golit-o. Ok, dar noroc că mai am pe aici. Foarte, mai am câțiva copăcei și e bine. Și am făcut acest sediu, ca să-i spun așa, în care aici avem și noi, aceasta este un fel prima cameră. Asta e bazat pe scări aici frumos. Asta e a doua cameră, în care nu știu ce o să fac, și vârful turnului, și aici știu ce o să fac. Aici vreau să fac într-un fel o cameră a abonaților, să fie foarte frumos, așa, să fac și ceva mai special. Și aici cei care vor comenta, să zice, să comenteze cu orice, dar cel mai bine ar fi, de fapt nu cu hate în sensul ăla, să zic că, nu știu, dacă zic, unii zic doar like, băi, pun și pe ei acolo frumos. Unii zic super sau nu știu, ce ori zice fiecare, sau dacă spune cineva vreau eu să apar primul, poate îl pun pe el primul, sau mă mai gândesc chiar pe cine pun primul, că nu știu. Pe cel care comentează, să zicem, îl pun primul frumos. Da, acesta este planul meu de viitor, ca să-i zic așa, în legătură cu camera asta. Și m-am concentrat foarte mult să o finisez și plănuiesc ceva aici pentru data viitoare. În caz că vor mai fi aprecieri cum a fost la ultimul videoclip, plănuiesc eu ceva pentru data viitoare aici, nu vă mai arăt, nu vă arăt mai mult. O să vedeți voi ce o să, câte chestii o să fie pe acolo. Sau cred că o să le fac cu voi într-un episod special. Da, deci atunci pot să vă arăt. Da, uitați ce e aici, încă nu e finalizat nimic. O cameră, dar trebuie să fac frumos model, nu o să las așa din pământ, să se vadă pământul doar așa, știi, când cobor, ca să zică, mamă, ce naiba e asta? A pus și el doar parchetul pe jos acolo și când? Băi, ce frumos. Frumos, cu camera ascunsă, tot felul de chestii trestii. Frumos, tot ce se poate face. Da. Și mă gândeam, poate, în acest episod, să poate merg la minat și am găsit și carne de iepure aici. Uitați. Aici, raw rabbit. Da. Am găsit și carne de epurel. O să fac și eu ceva din el. Și mai fac torțe. Frumos, ne ducem la minat. Tot ce se poate. Bine, dar nu cred că mă duc cu târnă cu apă în ea. Ok. Să văd ce mai am pe aici. Ok, fac un târnăcopel și îmi mai trebuie lemn, deci nu cred. Mă gândesc să iau din casă. Ce-mi simți? Păi, mai am și o nevoie de lemn.
Eu din casă. Bine, bă. Că e prea mult. Dar chiar aici aș putea să iau, că nu folosește nimic. Sper să nu fie ceva acolo. Ba da, din păcate chiar e ceva acolo. Dar până aici, frumos bloc. Am luat din casă. Că ce om, frate. Am luat din casă ca să facă el torțe și târnă cu ape. Știu. Știu, mulțumesc. Ce om sunt și eu, frate. Punem târnă copul, ăsta de lemn, ăsta așa frumos. Haide bă, vreau să-mi fac târnă copil. Târnă copil, ca să găsesc diamond. Era bine. Era mult prea bine. Așa. Frumos. Hai să-mi fac târnă copul. Îmi trebuie 3 fier. E rar. Așa. Salvarea mea. Haideți la drum. Ne vom duce în minele alea. Adică cu 21 de word-uri. Mie așa îmi place să le zic word-uri ca pe League of Legends. Da. Îmi place să le zic word-uri. Să vedem ce putem face pe aici. Mamă, ne ducem în adâncul. Vrei să-mi spui că și aici e o chestie? Ce naiba e acolo? Sincer, nu prea aș vrea să mă duc pe partea aia. Așa că mi-au... Bă, am lăsat un guard acolo. Ce rahat. Ok, o să continui să explorez aici. Ca să vedem ce misteri ne ascunde mina asta. Da, mamă! Dar văd mult apă în mină. Ceea ce nu-mi place. Nu-mi place cu apă. Nu-mi place la aquapark. Bine, de fapt, îmi place vara. La aquapark, pe ce să-mi mint acum. Pune, mă, știu ceva aici, că mă întunec de tot. Dar serios? Am și uitat ce era înainte acolo. Cât oftică. Da. Vai de capul meu. Ok, hai să... Pești ce e? Mă vede ceva pe acelișa. Fer. Fier. Foarte interesant când găsești fer. Wow. Voi? Acum nu veni ca apa peste mine. Noroc. Ok, hai să continuăm cercetarea, aventura noastră din adâncuri. Nu pe aici. Nu pe aici. Iar am găsit fier, frate. Vreau și ceva mai special ca fierul. Diamond. Ar fi fost frumos să găsesc diamond în episodul acesta. Dar din câte se vede, găsesc doar fier. Pur și simplu baz la fer. M-am plictisit de atâta fier, frate. E ceva mai special. Vreau și eu ceva special. Deci, hai că iau pe aici. Hai, trebuie să iau partea. Să am și o parte de mițică aventură. Facilișa. Asta e ciudat. Nu s-a părut ciudat. Și în episodul următor
O să dăm... am găsit gold. Valoare, valoare. Valoare, valoare. Valoare, valoare. Valoare. Frumos, așa, măcar gold să găsim. Să mă fac și eu, să fac și eu un chestplate de gold acolo. Nu ca să știu că am fost aici. Hai pe aici. Pe lângă voi. Wow! Deci este foarte interesant. What? Cât e frate până jos? Nebun! Dar... Bă, ce om sunt și... Așa. Aspira. Ok. M-am spun torțe multe. Am găsit redstone, dar nu asta mă interesează pe mine. Nu redstone-ul. Mamă, să spun word-uri. Word-uri. Bă, dar numai denumirea asta de word-uri. Top. Bun. Hai că e bun și ferul. Așa. Așa. Frumos, am găsit fier. Sper să nu dăm în lavă, că de asta mi-era cam frică să merg pe aici și să nu dau în lavă. What? În moment de ligure, sorry. Ce e aici? Uai, de capul meu. Câtă lavă. Nu știu din ce face obsidian. Serios acum? Ești nebun. Mamă, trebuie să fiu atent aici. Să fiu atent. Foarte atent. Unde calc. O să mai stop din lava asta. E multă lavă și e foarte enervant. Foarte multă lavă aduce foarte multe stricăciuni. Stați la limită, ești nebun. Mai văd ceva de explorat frumos acolo. Ok. Dăm de pe shift. Punem word-uri. Cred că deja v-ați surprins cu denumirea de word-uri. Frate, la cât de multe ori am zis word. Cred că jucați LOL numai ca să vedeți ce e word-ul ăla. El la urmă vă lăsați toți. Ok. Deci... Nu mă mai duc la lava aia acolo. Hai că o să iau să mai bat. Am găsit niște... gold. Foarte bun. Bun așa. Foarte bine. Hei. Mamă, trebuie să mă duc eu înapoi, acum ești nebun. Foai de capul meu.
Setări. Game. Yes. Băi. Nu găsesc ce vreau. Ok. Hei, aș vrea să fac ceva, dar nu văd că nu merge. Da, așa. Deci este cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, v-aș ruga să apăsați butonul de like și să vă abonați. Eu am fost Dani și v-am pupat. Pa, pa!